împreună cu noi 7 ani de zile, fără întrerupere, și apoi s-au dus și au tot așa mers înapoi acasă, au venit în România și au făcut așa, să zic, un fel de navetă, chiar că este o navetă foarte lungă. Familie cu care am lucrat foarte mult pe câmpul Evangheliei și în special în zona aceasta de tineret și de tabere, și ne-am bucurat împreună să-L slujim pe Dumnezeu. În această seară l-am rugat pe fratele Nat să aducă cuvânt din partea Domnului. Fratele Nat este prezbiter în biserica în care merge împreună cu sora Silvia. Sora Silvia face parte din comitetul de misiune al acelei biserici. Spun lucrurile acestea doar ca să vă încurajez că fiecare dintre noi facem ceva, avem un rol în biserică, trebuie să ne implicăm. Doar venirea la biserică nu e suficientă, e bună, dar nu e suficientă. Și m-am bucurat de ei și fetele dânșilor sunt implicate în biserică. Domnul să-i binecuvânteze și Domnul să lucreze și să ne vorbească în seara aceasta prin fratele Nat. Fratele Nat mi-a fost și profesor la institut. Acum, despre partea cu zona aceasta cu profesorul, a fost un profesor foarte exigent. Unul dintre cele mai grele cursuri pe care le-am luat nu a fost cursul de Vechiul Testament, nu a fost cursul de nu știu ce teologie pastorală sau ceva ce ar putea fi greu, ci cursul de consiliere. N-am știut niciodată că e greu să fii consilier și cum trebuie să faci consilierea. Și fratele Nat ne-a învățat lucrul acesta, el fiind doctor în psihologie, și a fost un curs pe care, deși a fost greu, l-am apreciat și l-am folosit. Și îl folosesc și învățăturile primite le folosesc în slujire. Mă rog ca Domnul să-i binecuvânteze și Domnul să-l binecuvânteze pe fratele Nat și în puterea Domnului să ne vorbească și noi, robii Domnului, să ascultăm, căci nu omul ne vorbește, ci Domnul printr-un instrument. Și în seara aceasta, instrumentul este fratele Nat Thomas. Amin? Domnul să-l binecuvânteze. Brată. Ioan. Sure. What do you think? Let's try it. Okay. Pace, familia of God, family of God. Familia lui Dumnezeu. Amen. We've been talking the last couple of days about the authority of the Bible, the authority of God's Word. În ultimele câteva zile am vorbit despre autoritatea Bibliei, despre autoritatea Cuvântului lui Dumnezeu. Last night we talked about marriage and the authority of God's Word in the marriage. Seara trecută am vorbit despre căsătorie și despre autoritatea Cuvântului lui Dumnezeu în căsătorie. Auziți bine, da? Sau de bine? It's okay. Da. And this morning we talked about the authority of God in finding peace in our lives. Și de dimineață am vorbit despre autoritatea lui Dumnezeu în a găsi pace în viața noastră, în viețile noastre. We talked about how we have to have salvation through Jesus Christ. Și am vorbit despre cum trebuie să avem, să fim mântuiți prin Iisus Hristos. We talked about how we have to have peace with the body of Christ through the authority of God's Word. Și apoi am vorbit despre cum să avem pace în trupul lui Hristos prin autoritatea cuvântului lui Dumnezeu. And then finally we talked about how we had to have peace in ourselves. Și apoi am vorbit despre cum să avem pace în noi înșine, în sufletul nostru. That we can quiet those agitated feelings and thoughts inside ourselves. Ca să liniștim gândurile, sentimentele acelea care produc agitație în sufletul nostru. Through the authority of God's Word. Prin autoritatea cuvântului lui Dumnezeu. Tonight I wanted to continue that discussion. Și în seara aceasta aș dori să continuăm această discuție about the authority of God's Word in our lives. Despre autoritatea cuvântului lui Dumnezeu în viața noastră. And how we need to be obedient to the Word of God. Și cum trebuie să fim ascultători
de cuvântul lui Dumnezeu. In Nuxi's song this evening, Și în cântecul sorei Nuții din seara aceasta, one phrase was that the harvest is near. unul dintre versuri era despre faptul că secerișul este aproape. How much more important is it that we make the Word of God our authority and obey it? Cu atât mai important este să facem cuvântul lui Dumnezeu autoritate în viața noastră și să ascultăm de el. Let's turn to John chapter 14. Haideți să deschidem Biblia la Ioan capitolul 14 And we will look at three verses in chapter 14, verse 15, verse 21, and verse 23. Ne vom uita în capitolul 14 la 3 versete, versetul 15, apoi la versetul 21 și apoi la versetul 23. I'll read those three verses. Dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele, versetul 15, apoi versetul 21. Cine are poruncile mele și le păzește, acela mă iubește și cine mă iubește va fi iubit de Tatăl meu. Eu îl voi iubi și mă voi arăta lui. Versetul 23. Drept răspuns. Versetul 23. Drept răspuns Iisus i-a zis, dacă mă iubește cineva va păzi cuvântul meu și Tatăl meu îl va iubi. Noi vom veni la el și vom locui împreună cu el. Here, in one chapter of the Word of God, aici, într-un capitol al cuvântului lui Dumnezeu, 3 times Jesus describes how we must express obedience if we love Him. De 3 ori ni se spune că trebuie să arătăm ascultare dacă într-adevăr îl iubim pe El. Those that love me, He says, Cei care mă iubesc, spune El, will obey me. mă vor asculta. Obedience. That's an important part of our lives as Christians. Ca și creștini, ascultarea este parte importantă a vieții noastre. As we talked about this morning, Așa cum am vorbit și de dimineață. there are times that we do not have complete obedience. Sunt momente când nu suntem complet ascultători. Why is that? De ce? We are sinners, Suntem păcătoși, but we need to allow the Holy Spirit dar trebuie să gândim Duhului Sfânt to work in our lives, să lucreze în viața noastră, transforming us. să ne transforme. And tonight I'd like to talk about some steps to take to be cooperative with the Holy Spirit. Și în seara aceasta vreau să vorbesc despre câțiva pași pe care să-i facem ca să cooperăm cu Duhul Sfânt, And cooperanți. as we continue to make the Word of God a core value in our lives, În timp ce continuăm să facem din Cuvântul lui Dumnezeu miezul valorilor din viața noastră. and we continue to progress in being more obedient children, Și să continuăm să progresăm în a fi copii tot mai ascultători. in Ephesians 6:1 it says, "Children, obey your parents." În Efeseni 6:1 ni se spune, copii, ascultați de părinții voștri. Obviously, it's talking about children here in our own families, Sigur că vorbește despre copiii familiilor noastre, copiii noștri din familie, but the application is still true. dar aplicația este valabilă și pentru noi. You and I, as children of God, Dumneavoastră și cu mine ca și copii ai lui Dumnezeu. must obey God our Father. Trebuie să ascultăm de Dumnezeu Tatăl nostru. So the opposite of obedience Opusul ascultării is what? este ce? Rebellion, disobedience. Neascultarea, răzvrătirea. Those aren't good words in the Bible. Acestea nu sunt cuvinte bune în Biblie. In fact, in 1 Samuel chapter 15, De fapt, în 1 Samuel, capitolul 15, we see how bad rebellion really is. vedem cât de rea este răzvrătirea. Let's take a look in 1 Samuel Haideți să ne uităm în 1 Samuel, chapter 15, capitolul 15, verse 23. versetul 23. 1 Samuel, capitolul 15,
Versetul 23. Now the setting here is that Saul is king, Acum, ce vedem aici este că că Saul, ca și rege, and he rebels. da, se răzvrătește. And Samuel comes Și and Saul warns se him răzvrătește și Samuel vine la el și îl avertizează that obedience is very important. și îi spune că ascultarea este foarte importantă. But here in verse 23, he talks about rebellion. Dar aici, în versetul 23, vorbește despre răzvrătire. Căci neascultarea este tot atât de vinovată ca ghicirea și împotrivirea nu este mai puțin vinovată decât închinarea la idol și terafim. Fiindcă ai lepădat cuvântul Domnului, te leapădă și El ca împărat. Rebellion and stubbornness has resulted in Saul being removed as king. Răzvrătirea și încăpățânarea a avut ca rezultat faptul că Saul a fost dat la o parte ca împărat, a fost detronat. That the first statement in that verse, Dar prima afirmație din versetul acela rebellion is as the sin of witchcraft. zice că răzvrătirea sau neascultarea este la fel de vinovată ca și ghicirea, I read that verse adică vrăjitoria. many years ago. Am citit versetul acesta acum mulți ani I was amazed at how strong those words are. și am fost uimit să văd cât de puternice sunt cuvintele acestea. And Sylvia and I worked together to make sure our children understood the gravity of rebellion. Și Silvia împreună cu mine ne-am asigurat că pruncii noștri înțeleg care este gravitatea răzvrătirii și neascultării de Domnul. In Judges, the book of Judges talks about how rebellious the nation of Israel became. În Cartea Judecătorii ni se spune cât de răzvrătită era această națiune Israel. In chapter 21, În capitolul 21 we see that a definition of rebellion. vedem care este definiția răzvrătirii. Verse 25. Capitolul 21 cu versetul 25. Pe vremea aceea nu era împărat în Israel, fiecare făcea ce îi plăcea. Doing what is right in our own eyes. Să faci ceea ce este corect în ochii tăi. Doing what is right in our own mind. Ceea ce crezi tu că e corect în mintea ta. Rather than consulting the Word of God. În loc să consulți cuvântul lui Dumnezeu. Obedience is following the Word of God. Ascultarea înseamnă să urmezi, să împlinești cuvântul lui Dumnezeu. Rebellion is following our own minds, following what is right in our own eyes. Răzvrătirea înseamnă să urmezi ceea ce te taie capul, ceea ce crezi că e bine în mintea ta. If you find that in your own lives, Și dacă găsiți asta în viața dumneavoastră, please vă rog, take a broom luați mătura and sweep it out of your mind. și măturați răzvrătirea, Sweep it out of your lives. măturați-o din viața dumneavoastră. God hates rebellion. Dumnezeu se împotrivește răzvrătirii. Don't allow it to remain in your mind. Nu îl lăsați să rămână în mintea Don't dumneavoastră. allow it to remain in your lives. Nu îl lăsați să rămână în viața dumneavoastră. Don't allow it to remain in your family. Nu îl lăsați să rămână în familia dumneavoastră. It is kind of like pride. Este ca și mândria. It slowly grows like muchiga. Crește încetul cu încetul, ca mucegaiul. Slowly it grows up the wall. Slowly it grows in the carpet. Crește încet pe zid, crește încet pe covoare. Watch for it carefully. Dar fiți foarte atenți. When you see signs of it, Când vedeți semne Wash it away. mucegaului, spălați-l. and I thought to myself, a good question for us tonight is, what are we obeying now?
Și o întrebare bună pentru noi în seara aceasta ar fi următoarea. De ce ascultăm noi astăzi și de cine? On top of the Bible, are we obedient to our ideals? Pe lângă Biblie, noi suntem ascultători de idealurile noastre, scopurile noastre. Are we following along after our own desires? Sau urmăm propriile dorințe? Are we following history, Sau urmăm istoria, tradition? tradițiile? These are some examples of things that we might allow to take priority in our lives that we obey. Acestea sunt câteva exemple că să ne arate că e posibil să fi lăsat lucrurile acestea să fie prioritare în viața noastră. Sylvia has admitted to me over the years that she finds social injustice to be agitating to her. Mi-a mărturisit Silvia pe parcursul anilor că găsește că injustiția socială este ceva ce o deranjează. And it's pretty easy to figure out why that is an important topic to her. Și este destul de ușor să vezi de ce asta este un subiect important. As I explained in our evening service Saturday night, Așa cum am explicat la slujba de sâmbătă seara, her family was living in Estonia during World War II. Familia Silviei a locuit în Estonia în timpul celui de-al doilea război mondial. And the Germans came in, and then the Russians came in. Și au venit nemții și apoi au venit rușii peste ei. Her father had to hide in the woods for 6 months. Tatăl ei a trebuit să se ascundă în pădure 6 luni de zile. Very hungry, scared of people finding him. Flămând, speriat că oamenii l-ar putea găsi. Fortunately for me, her family was able to escape 30 minutes before the Russians came in for the last time. Și din fericire pentru mine, familia Silviei a putut să plece cu 30 de minute până să ajungă rușii acolo. And they escaped to Sweden. Și au fugit în Suedia. It was a very difficult journey. A fost o călătorie dificilă. Her uncles were sent to Siberia. Unchii ei au fost trimiși în Siberia. There was great social injustice there in Estonia. A fost o injustiție, o nedreptate socială în Estonia mare. Even years later, her father would be wondering if the Russians were still looking for her. Chiar ani după aceea, tatăl ei se mai uita și tot timpul se întreba, oare nu fiind rușii pe urmele It's mele? natural that she's sensitive to social injustice. Este natural ca ea să fie sensibilă la această injustiție socială. There are times when she's tempted to take on a project to help right a social injustice. Și uneori este tentant ca să se apuce să ia un proiect în mâinile ei și să se aibă grijă de astfel de situații în care există injustiție socială. But she holds the Word of God as an authority in her life. Dar face din Cuvântul lui Dumnezeu autoritatea vieții ei. And she comes to me as her husband and the head of the home. Și vine la mine ca soț și ca și cap de familie. Should I take this on? Și mă întreabă, crezi că ar trebui să mă implic în proiectul ăsta? We have to evaluate it and we talk about it. Evaluăm, vorbim despre asta. Oftentimes we conclude, no, it'd be too big of a project. Deseori concluzionăm și spunem, nu, ar fi prea mult. There's no way she could break through and try to talk Putin out of the war in Ukraine. You know, things like that. Nu există vreo posibilitate ca să ajungă să vorbească cu Putin și să-l convingă pe Putin să nu mai facă război în Ucraina. Era o Try to talk him out of that. Da. Just a joke. Da, doar un glume. Do we have wrong desires that we might be following? Poate că avem dorințe greșite pe care noi le urmăm. In James chapter 1, let's take a look at that. Hai să ne uităm în Iacov, capitolul 1. In verses 13 to 15, it describes how some of our wrong desires can result in getting out of keeping with the Lord's will. În versetele de la 13 la 15
ne spune cum dorințele noastre greșite pot să ne depărteze de voia lui Dumnezeu. I'll read those three verses. Iacov 1:13-15. Nimeni când este ispitit să nu zică sunt ispitit de Dumnezeu. Căci Dumnezeu nu poate fi ispitit ca să facă rău și El însuși nu ispitește pe nimeni. Ci fiecare este ispitit când este atras de pofta lui însuși și momit. Apoi pofta, când a zămislit, dă naștere păcatului și păcatul odată făptuit aduce moartea. Wow, that doesn't sound too good, does it? Asta nu prea sună bine, nu-i așa? Examine your desires. Examinează-ți dorințele. It's okay to have a good desire, but wrong desires can lead us down the wrong path. E bine să avem dorințe bune, dar dorințele rele s-ar putea să ne devieze pe o cale greșită. Consistently be evaluating your desires against the Word of God. În mod consecvent, evaluează-ți dorințele punându-le lângă Cuvântul lui Dumnezeu. Oftentimes we meet people that have these attitudes of discrimination. Deseori ne întâlnim sau întâlnim oameni care au această atitudine de discriminare. The classic example is in the United States, there were great tensions between the white people in the South and the black people in the South. Un exemplu clasic este ce se întâmplă în Statele Unite, unde oamenii sunt divizați, împărțiți unii împotriva altora. Spre exemplu, negrii din partea de sud a Americii împotriva albilor din partea de sud a Americii. I had a great respect for Billy Graham. Am avut și am un mare respect pentru Billy Graham. He refused to allow the host of the evangelism crusades that he held. El a refuzat ca să lase gazdele care i-au fost de-a lungul timpului în cruciadele de evangelizare. He refused to allow them to segregate the audience. El a refuzat să îi lase să împartă audiența, adică să-i separe. Down in the South, the hosts of the crusade would try to segregate the audience. În sud, cei care țineau, care organizau evangelizările, încercau să separe audiența, adică negri de albi. He refused. If you can't have people all together, then I won't come. Și el refuza și spunea mereu, dacă nu poți să-i pui pe albi și pe negri împreună, n-are rost să vină acolo să predic. He did not give in to discrimination. Pentru că el n-a vrut să cadă în ispita aceasta a discriminării. Think about your own life. Gândiți-vă la viața dumneavoastră. Are you following after discrimination thinking? Urmați gândirea aceasta discriminatorie? Oftentimes, let's take a look at Colossians 3:11, backing up a little bit. În Coloseni, capitolul 3, versetul 11, citim. It says, neither Greeks nor Jews have an upper hand. They are both children of God. Zice că nici grecii, nici iudeii nu sunt mai favorizați unii împotriva celorlalți. God sees everyone as one family. Dumnezeu ne vede pe fiecare dintre noi ca pe o singură familie. There is no discrimination in the family of God. Nu există discriminare în familia lui Dumnezeu. Don't allow that in your own life. Nu lăsați să aibă loc asta în viața dumneavoastră. So as we go through our lives and we are influenced by this different things in our minds, În timp ce mergem în viață și înaintăm în viață, ne gândim la lucrurile acestea în mintea noastră, whether it's ideals or desires or fie că vorbim despre idealuri sau despre dorințe, these discriminatory thinking patterns, sau despre aceste gândiri discriminatorii, put them before the Lord and say, Lord, remove these things from my life. aduceți-le înaintea Domnului și spuneți-i, Doamne, scoate lucrurile acestea din viața mea. These are some of the things that maybe you experience as you're going through your daily lives. Acestea pot fi lucruri pe care le experimentați dumneavoastră în timp ce treceți prin anumite zile. That you may not have brought under the authority of the Word of God. Și pe care poate că încă nu le-ați adus sub autoritatea Cuvântului lui Dumnezeu. How can we make the Word of God more and more of an authority in our lives? Cum putem să facem
din Cuvântul lui Dumnezeu o autoritate mai multă și mai permanentă în viața noastră. Let's take a look at a couple of steps together. Haideți să privim la câțiva pași împreună. Let's look at Proverbs chapter 2. Haideți să ne uităm la Proverbele, capitolul 2. First 5 verses. Primele 5 versete. Fiule, dacă vei primi cuvintele mele, dacă vei păstra cu tine învățăturile mele, dacă vei lua aminte la înțelepciune și dacă vei pleca inima la pricepere, dacă vei cere înțelepciune și dacă te vei ruga pentru pricepere, dacă vei căuta ca argintul și vei umbla după ea ca după o comoară, atunci vei înțelege frica de Domnul și vei găsi cunoștința lui Dumnezeu. In verse 1 there it says, if you Zice versetul 1, dacă receive my words. Dacă vei primi cuvintele mele. We need to first decide, this is the authority in my life. În primul rând, noi trebuie să decidem, aceasta este autoritate în viața mea. Receiving the word of God into our hearts. Să primim cuvântul lui Dumnezeu în inimile noastre. Receiving the word of God into our minds. Să primim cuvântul lui Dumnezeu în mintea noastră. Putting the word of God into our relationships. Să punem cuvântul lui Dumnezeu în relațiile noastre. Notice next it says, Observați că mai târziu spune, incline your ear to this wisdom. Pleacă-ți urechea spre înțelepciune sau ia aminte la We înțelepciune. need to listen to the word of God. Trebuie să ascultăm de cuvântul lui Dumnezeu. And it says here, apply your heart to understanding. Și zice, pleacă-ți inima la pricepere, Cry out for discernment. cere înțelepciune, Lift up your voice for understanding. roagă-te pentru pricepere, Seek wisdom and the word of God as silver. caută înțelepciunea și cuvântul lui Dumnezeu ca argintul Search through the word of God for hidden treasures. și caută în cuvântul lui Dumnezeu după comorile ascunse de acolo. Then you will understand the fear of the Lord Atunci vei înțelege frica de Domnul and find the knowledge of God. și vei găsi cunoștința lui Dumnezeu. Amen. Wow. So we have some three different words that the author of Proverbs is talking about. Avem aici trei cuvinte diferite despre care autorul, scriitorul Proverbelor vorbește aici. Knowledge. Cunoștință. Do you know the word of God? Cunoști cuvântul lui Dumnezeu? What does it say? Ce spune? Have you memorized passages? Ai memorat versete? Pasaje? Do we understand the word of God? Înțelegem cuvântul lui Dumnezeu? Why does it say what it says? De ce zice ceea ce zice? We have to search those things out. Trebuie să căutăm aceste lucruri. And do we apply it to our lives? Și apoi să le aplicăm vieților noastre sau în viața noastră. These are three steps that I'd like you to consider for your lives if you don't already do it. Dar aceștia sunt trei pași pe care aș vrea să-i luăm în considerare în viața noastră și să-i aplicăm dacă nu deja îi aplicăm. How do you get to know the Word of God? Cum cunosc cuvântul lui Dumnezeu? By reading it, Citindu-l, by listening to it. ascultându-l. We read the Word, we preach the Word, Noi citim we teach the cuvântul, Word, noi predicăm cuvântul, noi învățăm cuvântul and we memorize the Word. și memorăm cuvântul. As you read it for yourself, În timp ce îl citești pentru tine, as you listen to preaching, în timp ce asculți la predică, listen to teaching, în timp ce asculți la învățătură, and as we memorize, we get to know the Word of God și în timp ce îl memorăm, cunoaștem from cuvântul lui cover to Dumnezeu. cover. Dintr-o copertă, din scoarță în scoarță. Understanding, that takes some effort. Înțelegerea cuvântului lui Dumnezeu. Asta presupune efort. And in Psalm 119, verse 97, Și în Psalmul 119, it says, I versetul meditate 97, on your law day and night.
zice, meditez, cuget la legea ta zi și noapte. The word meditation means to turn over in our minds over and over. Cuvântul cuget sau meditație înseamnă să întorci pe toate părțile în mintea ta cuvântul pe care l-ai citit. If we read the Word of God early in the morning before you go about your business, Dacă citești cuvântul lui Dumnezeu dimineața de vreme înainte să-ți începi ziua, and you think about what you read all day long, și dacă te gândești la ceea ce ai citit pe parcursul întregii it'll zile, become a part of your life. va deveni parte a vieții tale. And application. Și apoi aplicarea. What do I do? Ce trebuie să fac? How can I make this a part of my behaviors? Cum pot să fac asta să fie parte din comportamentul meu? Years ago, Audie and I were teaching at camp, Cu mulți ani în urmă, Adi și cu mine am predat la tabără, am făcut niște lecții la tabără. and I used a word picture of an elephant. Și am folosit o imagine, imaginea unui elefant, ca exemplu. And with a little research, we figured out that the elephant stood, I think it was 3 meters high. Yeah. Și am făcut ceva cercetări și am găsit că elefantul ajunge și la 3 metri înălțime. That's huge. Mare. Yet, that biggest thing, whatever it might be, an elephant or something else, Și cu toate, cel mai mare lucru, oricare ar fi, să zicem că ar fi elefantul sau orice altceva, are all made out of the same thing, molecules. cât ar fi de mare, tot orice ar fi mare este făcut din molecule. Teensy little things. Niște lucruri micuțe, micuțele. And that's a strategy that I started to use many years ago. Și asta este strategia pe care am început-o sau am început să o folosesc cu mulți ani în urmă. I made the small parts of the Word of God an important step to take each day. Am făcut părți micuțe din Cuvântul lui Dumnezeu, dar să le învăț în fiecare zi, să fac pași mici. I realized that in my working to obey the Word of God, sometimes I felt overwhelmed by so much material. Și am găsit că în dorința mea de a asculta de Cuvântul lui Dumnezeu eram copleșit pentru că era atât de mult material acolo. I decided to take one small part of the Word of God and work on obeying that totally. Și am decis ca să iau câte o bucată mică din Cuvântul lui Dumnezeu și să ascult, da, totalmente de ceea ce am găsit acolo. For example, a number of years ago I decided that little command Jesus gives in Matthew 7. Am decis cu mulți ani în urmă că acea mică poruncă pe care pe care Domnul Iisus o dă în Matei capitolul 7, Do not judge. nu judecați. How can I apply this in my life Să o on aplic, a day-to-day basis? să o aplic în viața mea și am zis, cum pot aplica asta în viața mea de fiecare zi? And I decided that in my mind I shouldn't make opinions about everything. Și am decis că nu trebuie să dau cu părerea despre totul. I still have some opinions, but I had too many before. Dar, sigur, încă mai am opinii, dar atunci aveam prea multe. Evaluating people, evaluating what was good or bad. Să evaluez oamenii, să evaluez ce a fost bun, ce a fost rău. And I worked on accepting what someone said or someone did without judgment. Și am lucrat la a accepta ceea ce a făcut cineva sau ceea ce a spus cineva, fără să judec. It was a small step forward, but it began to multiply in its effect. Este un pas mic înainte, dar care s-a multiplicat și am văzut efectele. I was more at peace in myself. Am avut mai multă pace în mine, în sufletul Not meu. complaining to myself, well, that was terrible, that was terrible. Nu m-am tot plâns despre ceva, ăsta a fost atât de rău, de atât de teribil. And the people around me were more at peace also. Și de asemenea și cei de lângă mine aveau mai multă liniște și pace. Another example is the short command, love one another. Un alt exemplu este o altă poruncă scurtă. Iubiți-vă unii pe alții. It's a small statement, but it's so powerful. Este o afirmație mică, de este atât de puternică. How can I accept people that I don't know very well, or I'm kind of
not in favor of getting to know them? How can I love people that Cum pot accepta oameni pe care îi cunosc bine I may sau not be attracted to? de care nu-mi place prea mult? And you work at that day by day and Și lucrez la asta zi de zi start with greeting them with, it's a nice day. și încep prin a-i saluta și a spune e o zi frumoasă. Let's do small things, little molecules, Sau și apoi faci lucruri mici, moving in the right direction of obedience. molecule mici care se adună atunci când te îndrepți spre direcția corectă. And over time, your obedience will be growing. Și în timp, ascultarea va crește. There are some classic passages in the Word of God Sunt câteva pasaje în Cuvântul lui Dumnezeu where you find some nice, small pieces of obedience. unde găsim câteva piese, câteva bucăți mici de ascultare. In general, Paul in the epistles would write some theology in the beginning of his epistle. În general, Pavel în scrisorile pe care le scrie aduce în discuție teologie la începutul, scrie teologic la începutul scrisorilor. The second half was practical, how to live material. Și de obicei, în prima parte este teologie sau teorie și în a doua parte este practică. Cum să trăiești ceea ce te-am învățat. For example, Romans chapter 12, De exemplu, în Roman, capitolul 12, verses 9 through 21. versetele de la 9 la 21, There's little steps there to take to becoming a more obedient member of the body of Christ. sunt pași mici pe care să-i faci ca să fii un membru al trupului lui Hristos ascultător. In Romans chapter 13, verses 1 through 14. În Romani 13, cu 1 la 14, Obey the government. ascultați de guvern, de autorități. Pray for your leader. Rugați-vă pentru liderii voștri. Sometimes I didn't particularly like our president, Uneori nu-mi place președintele nostru, but the Word of God says, pray for the president. dar Cuvântul Dumnezeu spune să mă rog pentru el. Okay, so I did. Așa că am făcut asta. It didn't change the president, Asta nu a schimbat președintele, but it did change me. dar m-a schimbat pe mine. I was able to relax and not be so agitated about what the government was doing. Am fost în stare să mă relaxez și să nu mai agit că ăia fac guvernul și ăia fac ce fac ei pe acolo. Part of my praying for the president was I was allowing God to be in control. Și parte din rugăciunea mea pentru președinte a fost ca Dumnezeu să mă ajute să-l las pe el să fie în control, să înțeleg că el este în control. No longer agitated inside because I was letting God be sovereign. Nu mai eram agitat în interiorul meu pentru că îl lăsam pe Dumnezeu, îi dădeam voie de Dumnezeu să fie suveran. Ephesians 4 is another wonderful chapter of finding little treasures of truth to obey. Efeseni 4 este un alt capitol de găsim mici comori despre ascultare. In verses 17 to 32. Versetele 17 la Be 32. kind to one another, be compassionate to one another. Fiți buni unii cu alții. That's a small phrase, be Aveți kind. milă unii de alții. How can we be more kind? to Fraze one another? scurte. Fii bun, fiți buni. Cum pot să fiu mai bun cu cei de lângă mine? And for an advanced set of directives, Și pentru niște seturi de directive mai avansate, Matthew 5 through 7, the Sermon on the Mount, Matei 5 la 7, predica de pe munte, step by step, Jesus is telling us how to be his disciple. pas cu pas Iisus ne spune cum să fim ucenicii Lui. That's more difficult because you have to think about it more. Este mult mai dificil pentru că trebuie să te gândești mai mult. But it's very important to know that. Dar este foarte important să știm lucrul acesta. Proverbs, back in the Bible school days, Proverbe, ne întoarcem înapoi la zilele de la institut, de la școală. every chapel time, De fiecare dată la capelă, the director of the school, Arnie, would have this Proverbs session. Miercurea, directorul școlii Arni avea această sesiune de proverbe la capela de miercuri. And he worked it out so that there was nine
different subjects in the book of Proverbs. Și el a găsit 9 subiecte diferite din Cartea Proverbelor, despre care vorbește Cartea Proverbelor. Finances, raising children, Finanțe, creșterea copiilor, anger management, friendships, cum să stăpânești mânia, relațiile de prietenie. and he opened up the book of Proverbs to all the students. Și el explica Cartea Proverbelor studenților de acolo. Proverbs, the book of wisdom, is so important for our daily living here today. Proverbele, Cartea Înțelepciunii, este așa de importantă pentru trăirea zilnică pentru fiecare dintre noi. The whole book of James is also filled with important steps that we can obey. Cartea lui Iacov este de asemenea plină de învățături despre cum să ne trăim viața de zi cu zi. These are just some examples of where to start. Acestea sunt câteva Work on exemple being despre more obedient unde să children. începem să fim copii al lui Dumnezeu mai ascultători. In Matthew 4, it's surprising to see În Matei 4 este surprinzător să vedem when Jesus is led up to the mountain to be tempted, că atunci când Iisus a fost dus pe munte ca să fie ispitit, it becomes obvious that the devil knows what's in the Bible. a devenit evident că diavolul știe ce e în Biblie, ce scrie Biblia. The Bible knows, the devil knows the Bible, Diavolul cunoaște Biblia, but he's going to hell. dar el va sfârși în iad. What's the difference? Care e diferența? You and I know the Bible, Dumneavoastră și cu mine cunoaștem Biblia, but we want to obey it. dar noi vrem să ascultăm That's de the ea. important difference. Asta este diferența importantă. The devil is made up of rebellion. Diavolul este răzvrătit. We are obedient children, Noi suntem copii ascultători, pleasing our Father, făcându-i plăcere pleasing our Tatălui, Savior. Mântuitorului nostru. And if you remember in verse 23 from John Și dacă vă aduceți 14, aminte din Ioan 14 cu 23, as we obey Jesus, în timp ce ascultăm de Isus, it says clearly, they will come and make their homes in our hearts. zice că va veni și va locui în inima noastră. We will know the presence of the Lord when we are obedient. Când suntem ascultători, cunoaștem prezența lui Dumnezeu. Avem parte de prezența lui Dumnezeu. This morning, Tudi talked about being close to the Lord in Ross. În rasta, dimineața aceasta, fratele Tudi a vorbit despre să ne apropiem de Dumnezeu. And in verse 23 there is one way to accomplish that. Și versetul 23 ne spune cum să ne apropiem de Dumnezeu. O modalitate prin care să ne apropiem de Dumnezeu. Let's gather at the feet of Jesus as obedient children, Haideți să ne adunăm la picioarele lui Isus ca niște serving copii ascultători, Him, obeying Him, slujindu-L pe loving one ascultând de El, another, being kind iubindu-ne to unii one pe another, alții. and as the body of Christ, Și ca trupul lui Hristos, they will know of His existence by our love for one another. oamenii vor ști de Domnul prin faptul că noi ne iubim unii pe ceilalți, prin dragostea pe care o avem noi unii pentru ceilalți. Amen. Amin. Mulțumim Domnului pentru seara aceasta și mulțumim pentru cuvântul lui, mulțumim fratele Nat că a fost gata să împărtășească cuvântul Domnului și trimitem prin fratele Nat și sora Silvia salutările noastre și binecuvântările Domnului bisericii din care fac parte și în care slujesc. Îl cunosc personal pe pastorul dânșilor și nu numai pe pastor și mai mulți frați de acolo, am fost împreună cu ei, ne-am bucurat împreună și am experimentat ce înseamnă să fii parte din aceeași familie, chiar dacă ne despart mări și oceane. Avem același Dumnezeu, același Hristos, același Duh Sfânt și asta face să fim în unitate și foarte important avem același cuvânt al lui Dumnezeu. Mulțumim Domnului pentru seara aceasta, ne vom ruga și vom aduce mulțumiri Domnului. Înainte de asta vreau doar să vă readuc aminte că ne vom întâlni împreună și duminica viitoare la aceeași oră.